ne trezim. Așa e în fiecare dimineață, cu pisici, cu căței, toți mă trezesc. Aseară am purtat brățara ca să verific puțin somnul. Am dormit 7 ore 44. Am avut 2 perioade de vise REM, ceea ce e bine, puteau să fie și 3, dar a fost un somn profund, nu m-am trezit niciodată să merg la baie. Și ceasul îmi dă un punctaj de 87%, adică excelent. Cred că n-am avut niciodată așa un punctaj de când îmi verific eu somnul. Văd că s-a actualizat aplicația și dă și recuperarea fizică 73% în timpul somnului și recuperarea mentală 64%. E bine, e bine. Un somn bun, adevărul că un somn bun de un start bun. Hai să vedem ce minuni facem astăzi. Da, aceeași greutate. Și tensiunea e mare astăzi de dimineață. Un somn bun. După o săptămână de câteva zile în care am spus că am mâncat mai puțin, arăt mai rău. Mergem spre rău. Doamne, descurașă. Acum și trandafirii s-au făcut. Totuși o să încerc să-i reanimez. Am auzit că apa fierbinte revigorează trandafirii. Facem un experiment. Și o să vedem. Dacă merge bine, dacă nu, asta este și au avut și conservant de la florărie pus în apă, dar nu merge. O să vedem dacă putem face ceva. Am încercat așa să-i reanimez cu apă fierbinte. Nu știu dacă vor trăi. Încercăm. Asta îl aruncăm că e destreșit. S-au rănit pe scenă. Olga Toroc, actrița teatrului german din Timișoara, a fost dusă la spital aseară după ce un panou de lemn din decor a căzut peste ea. Incidentul a avut loc în timpul reprezentației cu piesa Vivata de Vișin de Cehov. Panoul de lemn, care era ținut din culise de 2 bărbați, s-a dezechilibrat și a căzut peste actrița în vârstă de 38 de ani, care a fost rănită. Rămnișoara au suferit și cei 2 angajați ai teatrului care țineau panoul. Inspectoratul Teritorial de Muncă face o anchetă pentru a stabili dacă au fost respectate regulile de protecție. Un alt accident a avut loc pe scena Teatrului Național din București, în timpul piesei Repetiție pentru o lume mai bună. Marius Manole s-a tăiat la un picior și după spectacol a mers la spitalul municipal, acolo unde medicii i-au
Câte un lucru de aruncat în fiecare zi. Sper să încep programul de antrenament în minimalism. Ce-i, mami? Ce e acolo? Ce v-a adus, mama? Ce v-a adus, mama? Vreau să vedem. Ce v-a adus, mama? Trebuie, ha? Ha? Haide! Hai să vedem. Ce-i papa aici? Ce-i papa aici? Ce-i papa? Ce-i papa? Hai să vedem. Cum vă cheamă? Hai.